Salutare frate și bine am găsit. Astăzi suntem aici pe FIFA cu Uzui. Și astăzi de la el vom aștepta un challenge. Salută bă și tu, nu mai fi așa sfios. Salut, mănâncă-i. Așa, salută-i, mănâncă-i. Fraților, el o să-mi dea orice tip de challenge vrea, adică nu chestii prea imposibile, dar o să-mi dea un challenge să mă joc cu tot așa o echipă decentă. Echipa adversă poate să fie orice echipă, nu contează. La mine challenge-ul o să fie să îndeplinesc ce vrea el, o să ne jucăm pe Legendary. Repriza cea mai probabil o să fie de 3 minute și cam atât. Deci, Uzui, spune, te rog frumos, cu ce echipă voi juca? Bun, nu te Liga 2 a Angliei. Da, deci începem bine aici în Championship. Așa. Cam nu, bă. Ia du-te la 3-a. Da. Dar dă și tu mai încetul leacă, bă, ca să analizezi și echipele. Mă, de fapt și ceva? Ia dă încet, nu? Eu iau pe Bolton, mă. Unde e Bolton? Trebuie să pară. Asta e Burton. Uite. Da. O echipă cu 66 la toate. Da, mulțumesc frumos, Uzui, pentru această echipă Și rivala Paris Saint-Germain. Da. O să mă joc pe Legendary ca idee. Bun. Deci, da. Bun. Challenge-ul meu Challenge-ul care tău? o să fie? Toate șuturile care le dai, este să le dai cu tipul ăla de 63. Ăsta? Da. Și toate șuturile trebuie să fie din afara careului. Da. Și ca pase ai voie să dai numai centrări. Bă, că deja ai... Hai, deja hai. mai complicat prea tare. Deja mai complicat mult prea tare. Vede mă, doar triunghi gen. Știi tu de care. Ce mă? Știi tu mă de care, doar triunghi gen. Gen... Aoleu, numai pase de alea am dat, am voie pe bune. Da, da. Frate, am primit un challenge foarte greu. Nici n-am reținut tot ca idee. O să-mi reamintească el pe parcursul. Deci numai șuturi din afara careului. O să-mi amintești tu pe parcursul meciului, pentru că, da, aici trebuie să setez asta pe 3 minute. Da, n-am o echipă prea strălucită. Haideți să dăm drumul la meci, să vedeți ce bătaie o să-mi iau. Un experiment destul de imposibil pentru mine. Ca idee, tot îi bat. Haideți să vedem. Da, da, intrați și la mine pe canal cu Catalina miraculantă cu o echipă, nu știu, mă mai gândesc, dar vreau să fac o carieră mirabolantă cu echipa aia. Da, el încă nu s-a gândit cu ce echipă face cariera. Haideți să vedem aici dacă reușim. Morley pasă la Charles. Trebuie să întorc. Stai că trebuie să pasez numai cu prostia aia. Și n-am făcut treaba asta. Kylian. Nu. Numai așa am voie să pasez. Da. Dar o să fie extrem de greu challenge-ul ăsta. Aici Fabian Ruiz pasă la Bernat. Dar nu contează dacă zic, bă, te-ai măcar ai respectat challenge-ul. Și Mbappé gol. Tare. Bine, mă, Mbappé. Sper că dai 2 meciuri, că ăsta se va termina repede. Da, nu știu. Cred că o să dau 2, dar... Na, adică n-are rost, pentru că îmi dai alte challenge-uri, ce o să faci? Ești pus pe troll, văd, și 2-0. Nici nu am apucat să fac tackle-ul, nici nimic. Mamă. Mamă, ce mă fac? Dar îmi dă numai pe poziții viitoare, mă, și nu-mi place deloc. Ăla mi se duce în careu, stai. Contează cum șutez cu ăsta, finești ceva sau poți șutez oricum? Da, nu, doar să fie șut, să fie gol.
Da, slabe șanse să fie gol. Are 57 fucking shooting, dar... Na. Hai să vedem aici. O intercepție bună. Da. Și da. Cum pot eu să pasez cu portarul așa? Că nu pot să pasez cu portarul așa. Pot doar să o degajez. Da. Bă, ce mă încurcă că mai dau prostia asta cu pasele. Și Messi... Se cunoaște că Ronaldo e mai bun. Da, salut. Nu mai contează. Da, Hai. fraților, după cum vedeți, al meu Zui mă trolează și nu prea-mi place. Chiar mă simt trolat în momentul ăsta. Poate vei face și tu un videoclip de genul și... Dacă da, nu știu. Da. Da. E imposibil să mă apăr aici. Bine Mingile pe că nu ajung. s-a dat pe Chindia. Da, cred că mai bine luam Chindia, zic sincer. Dar Chindia e mai slabă ca asta. Mă repet, mai bine luam Chindia. E echipă românească, acolo măcar știam să le pronunț numele. Aici ce știu? Că mi-au bătaie și că mă joc cu PSG-ul și cu PESI. Și cu Pesi. Da, s-a terminat prima repriză, 3-0, scor de reprezentare. N-am nimic de comentat. Nu știu să fii slab în jocul ăsta. Bă, dacă erau profesorii își dădea deja 1-0 la penalti în Germania și acolo rămâneau. Da. Da. Foarte încurajator al nostru Zoi. El crede că episodul ăsta o să fie unul amuzant. Nu știu dacă o să se amuze cineva la... Eu nu vreau să fiu unul amuzant, vreau să fiu unul interesant. Troll ordinar, da, ești un jec de om și o lepră de... Bă, dar cine râde la trollul ăsta trebuie să fie handicapat tare, să aibă autism. În gen, bă, nu-i troll unul la mână. Bă, dacă câte jocuri am de la ei sports, mă rog, nu mai contează. Dempsey aici. Ca idee, mingea nici n-a ajuns la atacantul ăsta cu care trebuie să dau eu goluri. Da, trebuie să o întorc. Ăla stă în careu, nu pot să-i pasez. Nu acolo. Iar e ăla în careu. Mamă, o să mă... Mamă, ce era să zic acum de challenge-ul tău. Nu pot, mă, nu pot. Ăla îmi pleacă în careu. N-am nicio șansă. Bă, dacă e retardat autist. Dar nu pot să mă joc, e prea greu să te joci așa. E mult prea greu. Mai sunt și pe Legendary. Mi-ai dat... Bă, măcar de n-aveam prostia asta cu pasele, măcar atât. De trebuie să pasez numai așa. Nu poți să folosești nici centrare, nici nimic. Dar măcar să scoate portarul, că aș în gură. Da, după 3-0. Îmi scoate și mie portarul. După 3-0. Mai are și, bă, sens acum să-mi scoată portarul. Mă dau pe ultra attacking pentru că, da, n-are rost să mă mai sfiesc. Și normal, pase cu Y, da, am controlul de Xbox. Da, eu, deci ăla a atins mingea de 2 ori în tot meciul și tu îmi spui mie că să dau gol cu el. Cred că mai bine mă puteam să dau gol cu portarul și cred că reușeam. Decât cu prostul ăla, ăla mai era tânăr și la United, ca idee așa doar. Dar nu e Chong, nu. Nu e Chong, e șortier ăla și îl știu că a fost și ăsta la United. Și am ori e în împrumut, ori e în morții lui. Ori în pizda, mă, sti. A, mersi, mă mai pune și să-l schimb. Și mișto rău. Da. Ce noroc. Ba da, le scoate portarul totul pe Hanest. Da, după 3-0. Băgar de le scotea și el de la 1-1, iar. De la 1-0, iartă-mă, că tu n-ai dat niciun gol. Da, ia și întoarce.
fălăbăriști din Da, tu astea știi nu că oribile. la tot gen... Tu înțelegi că nu pot să fac absolut nimic? N-am voie să dau pe sus, n-am voie nimic. Uite, uite și tu. Nu pot, bă, pasele astea sunt oribile. Bă, le folosesc, bă, dar nu chiar atât de mult. Bă, nu... Mamă, ce challenge greu mi-a dat. Oricum, 2 minute, am pierdut meciul deja, nu mai are rost. Măcar poate reușesc acolo să dau un gol acum pe final. Hai. Hai, Grigore. Ești un prost. Da. Fraților, cam atât și cu primul meci. S-a pișat Uzui pe mine. Mi-a dat challenge-ul ăsta să se pișe pe mine. Haideți cu următorul să vedem ce echipă îmi dă, ce adversar îmi dă, ce challenge îmi dă. Iar să-mi sparg o venă de la gât. Mulțumesc frumos, Uzui. Spune-mi, te rog frumos, ce echipă să iau pentru al doilea. Mai întâi vreau să văd cât am filmat. Până spui tu. Am 11 minute. Am văzut, reportajele, să nu. Du-te la Elveția. Da, superb. Ban. Du-te la Al Nassr. Așa, la Al Nassr, Arabia, așa, bun. Pac. Așa. Versus. De așa că poate îmi fac idei. Versus Bayern München, așa. Aoleu. Și care e faza? E că pasele le dai normal, dar că toate șuturile tot trebuie să fie din afara careului cu Cristiano Ronaldo. Da, un challenge mai realist dacă mă întreb pe mine. Acum cred că am speranțe că o să fac ceva. Cred, sper. E Ronaldo până la urmă. Pot să dau pase normale. Să văd Și ce aș putea să schimb de aici. ai voie să spamezi numai R3-ul. Poftim? Ai voie să spamezi numai R3-ul ca scheme. Dar oricum nu prea fac treaba asta, dar deci... Dar Deci nu pui pe o spina, mă, ca portar? No. Așa, lău ești. Sunt lău. Pare rău că sunt lău. Frate, suntem aici pe stad municipal, după cum scrie acolo. Ne jucăm contra lui Bayern. Mbappé Coman aici. De fapt, Florinel Coman aici, care e varianta de la Bayern. Îl copiază pe al nostru Florinel. Hai să vedem ce face Florinel. Hai, Florinel! Uite, vezi, nu degeaba l-am pus portar. Știam că o să scoată Rossi. Nu știam nimic, nu mai contează. Hai să vedem aici, Garib. Cristiano! Gol! Cristiano! Oh, ce torpilă! Transversală gol. Să vedem goal motion-ul acolo. Știu că am un pic de lag în astea. Au! Au! Așa-și bate somber. Au! Au! Un gol superb și demn de revăzut. Deja sunt mai îmbunat, m-am îmbunat de data asta cu acest challenge. Și da. Ăla a șutat în dreapta și portarul a sărit în stânga. Cred că o să facem prima schimbare, dar de fapt nu, las așa. Alganam aici, Luis Gustavo, care
Săracul de el a trecut pe la Bayern. Și Müller. Nu era Müller. Era... Cine e ăsta? Musiala? După față, da. Musiala mi-o dă aici. Al nostru Uzui nu prea mai vorbește. Nu prea mai vorbesc pentru că stau concentrat. Așa, Ripov. Aici fault. Este corect. Și Bayern nu are apărare bună și cred că ăsta e motivul pentru care Uzui m-a Echipa mea favorită din Germania. îndrumat să joc aici cu Bayernul și că e echipa lui favorită din Germania, după spusele sale. Aici o centrare periculoasă, însă Rossi prinde. Aici un tiki-taka și 3-1. Eu nu mă simt mândru pentru că am reușit acolo să dau golul ăla. Eu simt că am completat challenge-ul, însă n-a fost să fie. Așa, Ripov. Aștept pe Ronaldo aici. Da, Ronaldo care nu vine. Da. Greșesc aici. Și Musiala era în offside. Luis Gustavo aici offside. S-a încercat și n-a ieșit. Se termină, fraților, prima repriză. Am reușit să dau golul acela superb cu Cristiano Ronaldo și cam atât notabil pentru Al Nassr în această repriză. În schimb, Bayernul ne domină și ofensiv și defensiv și cum vreți voi. Aici o să urmeze cel mai probabil o centrare sau o pasă la Sané care ratează dintr-o poziție bună. Mă simt puțin ca neîndreptățit acum, pentru că golul ăla era de victorie, era un gol superb. Însă îl simt așa, că e în van. Îl simt foarte... Și Garib. Pasă în offside. Din nou. Încurcătură mare cu offside-urile. Încurcătură mare. Mingea ajunsă la Ronaldo, care se încurcă acolo, nu înțeleg ce s-a întâmplat. Coman, care pasează și este 4-1. Este deja un meci decis, să spun așa. Eu, chiar dacă știam că nu am cine știe ce șanse, am încercat să câștig meciul, pentru că, da, era logic. Speram și eu la o mică surpriză. Să vedem aici. Cristiano, nu ajunge mingea. Și Sané aici. Clinical. Mă ucide. Și Sané, minutul 72. 5-1. Deja scorul începe să ia proporții de tenis. Și
Aici un fault. Garib. Nu-l văd pe Ronaldo. Unde e Ronaldo? Aici. Da, n-am reușit acolo. N-am reușit să controlez. Și aici este o șansă mare pentru Bayern să-și mărească ecartul la 6. Și Bayern reușit acolo să resping Ronaldo. Îi strecoară mingea lui Delic printre picioare, însă tot la el ajunge mingea și nu reușesc să recuperez. Deși m-am bătut acolo pentru acea minge. Algana. Excelent acolo. Pasă bună la Garib. Trebuie să întorc la Ronaldo. Da. Nu reușesc să mă desprind acolo cu Ronaldo, să găsesc un spațiu de șut. Și este sweaty goal de la bot. 6-1, mi-am luat mai mult decât Manita. Mi-am luat scor de tenis, game set și match. Cred că ăsta a fost meciul. Da, fraților, cam atât a fost și cu episodul. Vă salut și eu, vă salută Uzui. Ne vedem la următorul episod și vă urez toate cele bune. Pa, pa!